Sometimes it gets cold like cause it's cold outside and I don't know why. I'm just living my life. I'm just living my life. Salutare toată lumea, eu sunt Gabriel IT și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. De data asta ne jucăm Garena Free Fire, dar înainte vreau să deschid aici o cutie foarte rapid, să văd ce pică. Un AK care îl iau de fiecare dată când intru în joc. Wow! Și o să mai dau odată un spin. O hartă. Eu nu știu la ce folosește harta, așa că poate o să explicați voi în comentarii, ăștia care vă jucați de mai mult timp ca mine Free Fire. Ce avem aici? Avem ceva de luat de aici. Așa. Imediat intrăm și în match, în Battle Royale sau în pâine, cum ar spune cineva. What? Ok. Avem nici nu mai trebuie să intru aici la weapon pentru că știu deja ce este. E acela ca. De ce ar mai trebui să intru eu? Și probabil știți că sunt un gamer desăvârșit sau profesionist la orice joc existent. Bine, probabil la asta nu prea o să fiu și nu că nu știu să mă joc, dar am o mică rană la mână și probabil o să mă încurce, dar acea rană nu mă oprește din a face video pentru YouTube. Așa că imediat începe meciul. Mă, vreau și eu ceva, este ceva? Toți au luat tot. Imediat începe meciul și intrăm în meci și sper să câștig. Măcar o dată să câștig. A început acum Battle Royale. Bă, unde să aterizăm? O să aterizez, cred că aici. Așa. Am o pisică zburătoare. Zboară pisica. Hai la acea casă să vedem, poate există niște arme foarte, foarte bune care o să ne ajute în viața noastră. Ce mai, nicio armă? Nimic? Ce aici? Ok. Avem niște cartușe cu ceva. Ok. Ce avem aici? Avem... Ce armă e asta, mă? Bă, da, ieși, mă, de aici. Ar fi bine în Free Fire dacă s-ar adăuga așa o chestie
numită first person. Adică să vezi din față, din perspectiva caracterului, adică pentru cine înțelege. M4A1. Vreau M4A1. What? Ce e, mă? Mie îmi place foarte, foarte mult arma M4A1. Bă, dar chiar vouă ce arme vă plac? Uite, mie, spre exemplu, îmi plac armele M4A1, M4A4, MP5, FAMAS, AVP. Place Glock-ul, Tec 9-le, e foarte bun. SM1014 îmi place. Sau XM. Eu acum le spun cum le știu după standoff. În standoff e XM 1014 sau SM. Ok? Nici eu nu mai știu ce zic. Cred că în CSGO e XM. Și îmi trebuie un rucsac. Cască. Căscutăză. SMG ammo cred că nu o să am nevoie, adică na, eu nu am SMG. Și acum o să iau medkit-ul. Da, v-am spus la început că am o rană la mână, așa-i? Ei, rana e lângă degetul mare și puteți observa că mișc destul de greu. Bine, nu e la degetul mare, e în palmă, dar din cauza acelei rane îmi vine greu să mișc degetul mare. Adică și pentru cine se întreabă ce am, dacă o să vă spun, voi nu o să vă opriți din râs. Intrăm aici pe ușă. Bă, dar nici un fel de rucsac sau rucsac. Dacă vă întrebați, da, nu știu cum se pronunță corect. Rucsac sau rucsac. Poate voi știți. Bă, da. Wait, what? Oh. Eu am crezut că e un fel de... Da. Am crezut că e un fel ca tigaia asta. Te lupți așa cu ea, dar nu, îl arunci. Se pare că... Eu încă lutez. Știu și eu asta. Eu caut un rucsac. Sau rucsac, cum vreți să-i spuneți. Eu știu că se numește rucsac. Adică și noi la școală. Wait, what? Mă, când s-a băgat asta în Free Fire? Sunt un butoi. Sunt un mare butoi. Că noi la școală când eram îi spuneam, bă, unde ții rucsacul?
C, nu cu G. Și nu știu, poate nu știm noi limba română, dar... Dude, de ce? Deja văd că mă dau aici jos și unul dintr-o casă, poc, headshot. Și are la vreo 13 kill-uri făcute în 3 minute. Imaginați-vă doar. Cred că cele mai multe kill-uri care le-am făcut eu într-un minut sunt 3. Acum eu nu înțeleg de ce eu mă duceam către săgeata aia sau... Ce mai e și aia? Mă, dacă... Bă, pot să scap eu de ăsta. Pot să scap. Foarte ușor. Îmi place coasa asta. Și știți ce ar fi interesant? Dar cred că sunt așa haine. Haine de moarte. Sau hainele morții. Și să găsești o coasă de asta și să nu ți... What? Bă, dar de... Hai că am făcut și eu un kill. Da.